De la 1 ianuarie se măresc pensiile și salariile minime. Erau niște discuții că, domne, o să mărim pensiile cu minim cât e inflația. În primul rând, inflația oficială de aproximativ 16% nu reflectă pentru majoritatea dintre noi adevărata inflație. Din aer o să mai discutăm de costurile biletelor de avion, pentru că sunt foarte mulți români care lucrează în străinătate. Costul pentru biletele de avion a crescut cu peste 50%. Costurile la energie au crescut foarte mult. Curent, gaz, carburanți și sunt plafonate, că dacă am trece în piața liberă ar fi la alte costuri. Dacă ne raportăm cât ar costa acum în piața liberă energia comparativ cu acum 2-3 ani, avem creștere între 3 și 6 ori, adică cred că de fapt mult mai mult de atât, dacă mă gândesc bine. Acum câțiva ani aveam factura 130 de lei la gaz, acum am 4-500 plafonat, dacă nu mă înșel, iar în piața liberă ar fi dublu-triplu. Republica Moldova, pentru că acum are mari dificultăți, plătește dublu față de noi la gaze și la energie. Ideea este că inflația în realitate e mult mai mare, o resimțim mult mai agresiv decât cât se spune că este oficial. Sunt foarte multe alimente de bază care au suferit modificări de preț cu 20, 30, 50, 80%, pe care le consumăm zilnic. Doar cartoful că a avut 30-50%. Prețurile la carburanți, prețurile la o grămadă de lucruri pe care le folosim zilnic, prețurile la medicamente. De câte ori răcește fiemea, că na, e copil mic și răcește, ia contact cu alți copii, fără 200-300 de lei nu scap de răceala ei. Și chestii de bază, adică Nurofen, paracetamol, o cremă de desfundat nasul și nu mai știu ce. Și fără 200-300 de lei nu scapi. Deci costurile sunt mult mai mari, la cam tot mai mari de 16% cât se spune că inflația în general. Deși mare parte din această inflație vine din cauza energiei acum și din cauza faptului că s-au printat mulți bani în trecut. Așadar, pensiile se vor mări doar cu 12,5%. Inflația oficială e undeva la 16%, dar în realitate plătim la multe lucruri dintre 30 și 100% în plus. Așadar, această mărire de doar 12,5% e mică. Pe de altă parte, înțeleg că nu ai de unde să aduci bani de la buget ca să suporți aceste măriri, decât dacă te împrumuți din nou de la alte țări sau de la Fondul Monetar Internațional sau din alte surse, iar ca să ne împrumutăm, ca să dăm bani la oameni pentru pensii, salarii, etc., ajutoare, înseamnă să mărim taxele, impozitele, în special la cei care produc și au o contribuție la economia țării. Adică penalizezi pe aia ca să iei de la aia taxe, ca să plătești creditele pe care le-ai luat din afară, ca să plătești pensiile. E un cerc vicios și au ajuns la 12,5%. E mai bine decât deloc, dar din punctul meu de vedere este un nou pas în sărăcirea populației, care oricum nu aveau foarte mulți bani sau aveau dificultăți. Mai crește inflația un pic și se mai măresc pensiile și veniturile cu un procent mai mic decât e inflația și uite așa se adâncește sărăcia. Se mărește și salariul minim pe economie. Actual este 2550 de lei, o să urce la 3000 de lei brut. Asta înseamnă undeva pe la 1700 plus minus net. Erau niște discuții că, domne, 200 de lei, 400 de lei vor fi scutiți de taxe și că doreau să facă salariul minim undeva la 3200 de lei și atunci era ceva interesant, că la un salariu minim de 3200 de lei, un angajat ar fi primit undeva la 2000 de lei în mână, minim, net. Deci era un pas destul de, zic eu, optimist, un pas destul de îndrăzneț, dar nu s-a aprobat. Din același motiv pe care l-am spus și mai devreme. Nu sunt suficienți bani la buget, sunt alte priorități. Din păcate, una din priorități este apărarea națională, rachete, elicoptere, tancuri pentru război și pentru ce mai știu eu ce. Și ajungem la, nu mai știu cine a zis, cred că Tupac
they don't have money to feed the poor, but they have money to start a war. Nu avem bani de mâncare și pentru săraci, dar avem bani de război. Mă rog, pe de altă parte, așa este, dar pe de altă parte, dacă nu ne protejăm și nu intervenim, riscăm să fim bătuți, cuceriți, bombardați și așa mai departe. Deci, cumva, adevărul este la mijloc. Este o situație nasoală și vin aceste măriri, care sunt binevenite, din păcate insuficiente, zic eu, și cred că încă n-am văzut adevărata față a recesiunii. Bursa a scăzut treptat, știu că pentru omul de rând care trăiește de la luna la alta nu-l interesează subiectul bursă. Ceea ce ar trebui să-l intereseze e că dacă bursa scade agresiv, bursa scade înaintea pieței imobiliare, o să vedem o scădere și în piața imobiliară, o să vedem o depresie, o să vedem o deflație de fapt, nu o depresie, o deflație, o scădere în prețuri la tot ceea ce mai deținem noi de valoare. Sunt foarte mulți oameni care dețin extra o garsonieră, extra un pământ, au două mașini, știi? Mai sunt oameni care, sau pur și simplu sunt mulți oameni care sunt proprietari sau au o casă prea mare, vor una mai mică și cumva o să fie o trecere, o să fie bombardată piața, am mai spus asta în trecut, de case mari, apartamente mari, să fie scoase la vânzare, evident la prețuri subevaluate, ca să-și cumpere cu banii pe care îi obțin, poate chiar aceiași bani, să-și cumpere ceva mai mic sau ceva mai eficient ca să aibă costuri mai mici la întreținere. Impozit, curățenie, încălzire, etc. Deci toate costurile să fie mai mici. Deci o să vezi un apartament de 4 camere sau o casă cu 4 camere de 200 de metri la vânzare, în loc să fie, nu știu, 200 de mii cât au fost până în prezent, să fie, nu știu, 90 de mii, 80 de mii și cu aia 80 de mii să-și cumpere un apartament cu 2-3 camere care să aibă costuri de întreținere mult mai mici. Poate în aceeași zonă. Dau un exemplu. E o chestie cumva naturală și problema este în acest comportament de masă. În masă, când oamenii cumpără imobiliare, se împrumută în masă, cresc prețurile, crește inflația, nu știu ce. După care, când în masă se instaurează panica și toți vor să facă în masă același lucru, și anume să vândă chestii costisitoare ca să se ducă într-o locuință mai eficientă sau pur și simplu poate ai a doua locuință pe care o ții goală sau ai nevoie urgentă de cash și mai ai pe undeva un teren sau un apartament, vrei să te scapi de ele ca să mai reziști, ca să te mai întreții un an, doi, sperând că va trece criza. Problema este că atunci când fac asta tot simultan, va fi un volum mare pe piață și prețurile vor scădea la tot. Și atunci ușor, ușor începe să cam vină criza, adică prețurile la imobile o să scadă, evaluările vor fi mai mici, tu ai o rată foarte mare, o să fie destul de nasol. Nu am văzut încă adevărata fața crizei, deci deși s-au mărit pensiile și salariile, e cam frecție la picior de lemn pentru omul de rând, care va fi în continuare afectat de aceste măriri de prețuri. De inflație, de război, de instabilitate, de etc. Sunt foarte curios voi ce părere aveți despre aceste măriri de 12,5% la pensii, respectiv de mărirea salariului minim la 3.000 de lei brut, fără scutiri. Erau în discuții că o să fie scutiri, nu mai sunt scutiri și nu va fi 3.200 de lei. Mărirea salariului brut are un procent aproximativ de 17%, deci cumva peste inflația oficială, dar repet, zic eu că insuficient. Ne vedem în următoarele episoade.